Este periculos noaptea în Egipt? Haideți să vedem. Suntem în Sheraton, centrul orașului, la McDonald's și am ieșit la plimbarea de seară. Acesta este bulevardul Sheraton noaptea, un bulevard principal cu magazine, restaurante, cafenele, zonă de promenadă, hoteluri. Așa se prezintă bulevardul Sheraton seara. Sunt 23 de grade la ora asta, e vineri, 6 februarie. Suntem mutați în Egipt și am ieșit la plimbarea de seară. Haideți să vedem împreună dacă este periculos în Egipt. După cum vedeți, aici este un bulevard intens circulat, cu turiști localnici, magazine, restaurante, cafenele, trafic, în stânga hoteluri. Acolo avem hotelul Pașa, în față Minamark. Asta este traficul. Ia priviți. Încă este de vreme. Este 6:30. Pe la 9-10 este și mai plin, pentru că aici se trăiește noaptea. Ce părere aveți? Cum este atmosfera în Egipt? Credeți că e periculos pe stradă sau sunteți în siguranță? Ce experiențe ați avut și unde? Chiar suntem curioși în rubrica de comentarii. Salutări din Hurghada, Egipt.